cerut să mă ies. Acum dacă ți-am greșit cumva. Pe undeva. Da, nu știu să le am băgat și o nimic cu ce mă știi. Cel mai mare cucalar din Titu să moară mie 3 vecini. Ia uite-l, ia uite-l. Bețivul din Titu. Ia spune să le alegi. Uite cum se învârte, uite cum dansează, uite cum se mișcă nebuna pe balans. Hai mă, sunt unde văd. Și-a intrat în bloc, și-a intrat mitică, și-a intrat mitică. Mitică în bloc. Geam. Cine? Cine? Asta e jos. Nu pot face. De ce? Are febră. Te rușine? Nu, nu pot face. L-a descurs la picioare. Nu, mă. Stai să văd dacă prind wireless aici. Ai făcut scurt la picioare? Te băzuțeam mă cerva. Iartă-mi dacă am făcut deranj. A, dați mă, așa. Iartă-mă că ți-am făcut deranj. Ți-am făcut deranj? Eu la băieți, la toți băieți. Salut băieți. Noroc, noroc. Bă, v-am deranjat? Da, nu știu de unde mă faci cu mine. Cum? De unde mă faci cu mine. Bă, nu poți să faci asta, nu faci asta. Ce să dăm? Nu produlește ăla din aia, cum se din... Asta. Nu predești, din... Proșteni. Băteri, așa? Așa, așa. Așa, uite, ăsta. Asta nu vrăștești? Da, mă, da. Acolo, de la Proaște, broaște. mă, da. Da, la acolo sunt, da. De la broaște. Hai, mă. După ulița broaștelor. Salut, băi. Trăiți? Aveți grijă.